Da. Hai, zi-i, moșule, ține. Păi dă-te în pula mea că eu bag ața pe cur și o scop pe gură. Hai moșule, că registrăm, hai. Bagă. Dă-te pula, dă-te în pula mea, ce pula mea, tu mă obligi pe mine, ia dă-te. Zic cu cârta. Dacă îi dau o cârjă lui mătăi... Hai, zi Lasă, cârjă. Hai, zi lasă-mă că e pentru sora sa lui Alex. Hai mai zi cârjosule. Cârjosul. Uite, aici dorm. Aici dorm. Da, aia. Da. Dorm cu geaca pe mine. Bă, am geacă de-aia De lepră. de frig, de-aia De lepră. se ia iarna. Nu, zi-i, moșule, Nu zi-i. ți apare nimic. Hai, moșule, zi-te, hai. Taci mă că Hai. ba pe unul de 12 ani încoa. Vedem Hai, să mă, ia. hai, mă, moșule, hai. Dă-te pula mea, ce pula mea mă obligi, mă, dă-te dracu. Ți-ai băgat mortul în casă singur? Hm? Ți-ai băgat mortul în casă singur? Nu. Zi. Du-te dracu. Ce? Ha ha ha. Ai grijă să nu-l bagi cu tăcucoaie. No, bagă să ții în gură. Dar mai zi-ne, moșule, mai zi-ne poveste de ta din aia din copilărie, când ai copilărit în armată. Eram tânăr fecior, umblam cu pula la dormitor. Ha ha. Zi-ne poveste din aia de ta când ai copilărit în armată. Stai puțin. Când eram fecior la tata, o futeam pe măta, gata, hop. Nu mi iese, mă, na gata. Hai că ți ajunge, că te înveți după și... Eu nu mai dau fără... Tu fără bani nu faci nimic, nu? Gata. Ei, că- Orele de curs s-au terminat. Da, că tu... Nici mâine. Lui Johnny Bravo și Mr. Ju. Johnny Bravo? Ești bombă, bombă. Ce te-aș fute, dă-te măta, dă-te măta, dă-te măta. Hai mai zic, că dacă nu îți dau dislike. Îți dau dislike. Îmi dai pe sorta, aoleu, pe sorta lui Alex. Am confundat surorile. Mult mă, dă-te măta, futu-ți morții măte. Brr. Stai că ba pe cineva. Pe cine?